Salut! Sunt Jean Blăgoi. Astăzi o să vorbim despre noul slider de la YC Onion. Astăzi doresc să vă povestesc experiența mea alături de produsele YC Onion. Povestea noastră începe la IBC 2022, când ne-am văzut cu niște oameni tineri și drăguți, care în comparație cu alte companii prezente, ei erau dezvoltatori, tehnicieni și producători ai echipamentelor pe care le comercializau. După mai bine de câteva luni, iată că avem și primele sample-uri pe care să le putem testa după bunul plac. Aș dori să punctez de la început că prețul reflectă foarte bine calitatea pe care aceste produse le oferă. Să trecem direct la subiect, unde o să vă povestesc despre YC Onion Chocolate Pro Cheese Extendable Slider. Sună interesant, nu-i așa? Descoperim la prima vedere un slider mic și destul de greu, dar care este bine construit cu materiale metalice de calitate premium. Finisajele, dar mai ales modul de îmbinare al componentelor îl fac să se integreze în setup-uri profesionale de producție. Deși în experiența mea am mai întâlnit slidere extensibile de la alți producători, este pentru prima oară când pun mâna pe un slider mic, bine construit, ușor de folosit, cu o șină interioară bine ascunsă, alături de roți și rulmenți de culisare care se integrează perfect într-o unealtă profesională. Distanța de rulare pentru acest model este între 52 și 78 de centimetri. Este un slider intermediar între modelele de 40-55 cm și un slider mare care se poate extinde între 70 și 108 cm. YC Onion oferă o gamă largă de opțiuni pentru utilizatori, aceștia putând alege exact ceea ce li se potrivește perfect pentru producțiile lor. Acest slider dublu cu siguranță îndeplinește majoritatea aspectelor de care avem nevoie într-un setup profesional. Este extrem de mic, foarte silențios și oferă o aplicație simplă de utilizat, chiar și atunci când avem de controlat un gimbal care se află pe acest slider. Până atunci, trebuie să vă povestesc despre bijuteria coroanei, motorul Cheese. De fapt, cred că tot secretul acestui slider îl are acest motor, extrem de tehnologizat. Sistemul de prindere este unul de tip Quick Release, oferind o atașare și blocare rapidă direct pe slider. Din momentul în care are contact cu sliderul, acesta devine funcțional instant, manual sau digital. Mi-a plăcut foarte mult experiența digitală cu capul motorizat, unde un ecran suficient de mare și generos îmi arată două săgeți, stânga-dreapta, pe care dacă le apăsăm, în cea mai mare liniște sliderul pornește către direcția indicată de mers. După ce am atașat motorul, putem fixa și un gimbal, indiferent că este de la branduri consacrate ca DJI sau Zhiyun sau de alt model. Aș dori să menționez că o să aveți nevoie de o trecere de la șurub mare de 3 pe 8 inch la unul mic de 1 pe 4 inch pentru a putea prinde gimbalul pe slider. Placa de prindere a sliderului este dotată cu acest tip de filet dedicat prinderii capetelor de trepied ce au baza flat. Interesant este că aplicația a primit buna cuvântare a producătorului Zhiyun și se conectează direct la gimbalurile acestuia, iar pentru DJI o să avem nevoie de YC Onion Pro Interlink modul. Conectarea la aplicație se face prin sistemul Bluetooth cu fiecare dintre gimbaluri, cât și cu motorul Cheese. Direct din aplicație, conectarea se face foarte ușor, fără a fi necesare artificii tehnice de tip rocket science, sau mai bine spus, este la îndemâna oricui să facă aceste setări. Softul este stabil și sigur, iar fiecare pas al configurării are o notă de subsol, ca să fim siguri că totul este ok. Modul Interlink, după cum sugerează și numele, ne permite să configurăm pas cu pas, începând de la punctul de pornire al sliderului, mișcarea de cameră pe care o setăm din gimbal și până la punctul de oprire al acestora. Totul se configurează în câteva secunde doar într-o singură aplicație. Această aplicație ne oferă mai multe moduri de lucru, inclusiv timelapse. După ce am setat traiectoria de mișcare, activăm modul loop și sliderul va face mișcările programate în buclă până când dorim să îl oprim. Motorul Cheese se poate alimenta atât pe acumulator de tip Sony NPF, unde oferă o autonomie de aproape 10 ore cu un acumulator de capacitate mare, cât și printr-o sursă de alimentare pe USB-C, powerbank sau priză. Acest slider este unic prin programarea motorului, cât și a gimbalului care să funcționeze ca un cap de cameră PTZ, Pan Tilt Zoom, dintr-o singură aplicație. Și apropo de aplicația lor simpatică, inclusiv luminile YC Onion se pot controla din aceasta în același timp. De obicei, îmi doresc să găsesc minusurile produselor pe care le testez ca să le pot expune într-un mod obiectiv în fața utilizatorilor. În afară că mi se pare puțin greu, ceea ce nu este chiar așa de rău până la urmă,
până acum nu am reușit să-i găsesc aspecte negative acestui produs. Sliderul YC Onion este hidraulic, astfel încât se va simți o mică tensiune când îl vom folosi în modul manual, dar proprietățile sunt identice la utilizare, la fel ca și când am avea motorul în funcțiune. YC Onion a spart gheața cu produse competitive, profesionale și bine integrate în nișa de producție video. Este foarte important când producătorii oferă soluții dezvoltate de inginerilor alături de un suport și un design bine definit. Vă mulțumesc pentru atenția acordată, nu uitați să ne urmăriți în rețele de social media sau pe canalul nostru de YouTube. La revedere!